Gol! Nu mușca! Oprește-l acolo! 19 Lupeace. Doi Polvrea. Mai este ca și Vine. Uite-ți acum. Alo. Bă, mă sună tata lui Filipache. De ce face copilul? Crede, ce să fac? Bine, bă, copile, bă! Fără fault! Lasă că-i prind eu. Dar dă-i-a, nu mai e înjurat așa bine. V-ați învățat toți sfinții. Bine, bă, bine, bune! Să bate vântul. Bravo, bă, bravo, ieși! Adică Almășan. Zi eu și Dragea. Joacă-mă! Ieși, Filipache! Hai, Ciocu! Bă! Ciocu, Bine! Hai pe lung, dă-i, degajează! Toată lumea de pe colțul. Bravo, Ciocu, bravo! Nu iese! Coboară mult! Reluare, bravo! Una! Ieși! Bravo, Filipache! Nu lași nimic, băi, tată! Noi dăm! Hai, 4!